Adică cât de mult îi zic? Îi zic, hai că e cancer, dar o să fie bine, da? Sau nu-i dau nimic? Și vine medicul la tine și îți zice, știi că ați făcut analizele astea care sunt despre marker tumoral și așa și vă dați seama. Ți-ai pierdut soțul acum 5 luni. N-ai voie să râzi la glume, știi? Mm-hmm. N-ai voie să te duci într-o vacanță. N-ai voie, ba chiar atunci e momentul să mergi într-o vacanță. Atunci e momentul să îți oferi ceva care îți mângâie sufletul. Pe noi nu ne afectează atât de mult ce se întâmplă cu adevărat, ci ne afectează cum ne gândim și cum reacționăm la ce se întâmplă. Exact. Acele pomeni pe care trebuie să le faci și ajută și ele. Îți dă un timp și un spațiu în care să ai partea ta de doliu, știi? Să descarci emoția. De câte ori n-ai auzit să zică cineva, trebuie să-ți dau o veste. Stai jos. Te-ai așezat? Da. Nu doar că e un om care nu mai e acolo și te doare emoțional, dar există și practicalități. Adică e un salariu care nu mai vine, e mână de lucru care nu mai vine, sfatul, locul, adică pur și simplu multe aspecte din viață sunt dezechilibrate atunci. Bine ai venit la podcastul De ce nu dorm psihologii cu Gabriela Prundaru și Robert Lunga. În episodul de astăzi vorbim despre cum ne pregătim pentru veștile proaste. Știi, mă gândeam la asta cu momentele în care primim vești nu foarte plăcute. Când ni se întâmplă ceva nașpa, ceva de care nu eram pregătiți, ceva pe care poate nu-l așteptam, sau ceva pe care știam că s-ar putea să se întâmple, dar nu credeam că o să ni se întâmple acum. Și am o perioadă în care, cum ziceai, merge bine și mie și nu văd nori negri la orizont, dar mereu sunt așa într-o stare de expectativă, știi? Totul parcă e prea bine, oare ce poate să meargă prost mai departe. Și am și câțiva pacienți cu care lucrez acum pe partea asta de cum să te descurci în perioadele intense emoțional din cauza unor vești proaste. Fie că vorbim de boală, fie că vorbim de pierdere de loc de muncă, de oameni dragi, pierdere în general. Aș vrea să abordăm mecanisme și de unde vine și ce presupune și cum facem față. E interesant că îmi spui că îți merge bine acum și aștept să vină rău. Nu e chiar așa, dar știi, te gândești, vrei să fii preventiv, știi? Da, nu, ai dreptate cumva, pentru că așa am fost învățați în paradigma asta în care după ploaie vine soare. Uh-huh. Și deci după aia, după soare, vine ploaie. Da. Sigur că da, prezumția logică e că alternăm între bine și rău. Dar e destul de reducționist pentru că nu nuanțăm. Aș începe să le împart întâi în categorii. Adică vești proaste de intensitate mică, medie și mare. Ca să putem să ne delimităm un pic. Dă-mi un exemplu de veste proastă de nivel mic. Veste proastă de nivel mic. Nu știu, s-a stricat mașina. Da. Am picat un examen pe care pot să-l dau, care nu depinde viața mea, ca să zic așa. Mediu? Poate despărțirea dintr-o relație pe care o consideram importantă. Ok, dar probabil o relație ca durată nu extrem de lungă, ca am impresia că la o căsnicie de 25 de ani sau după 10 ani și 3 copii e mai... Da, nu o separare, gen divorț sau ceva. O încheiere a unei relații pe care o consideram cumva importantă la momentul respectiv. Și mai departe, spre intensitate mare, un diagnostic medical grav, un accident, o separare gen divorț după o căsnicie mare și până la moarte și doliu.
care îi zice că e cel mai greu dintre cele astea mari? Care simți așa că e cel mai greu de managuit? Adică, până la urmă, și pierderea locului de muncă poate să fie de intensitate mare dacă nu mai ai efectiv din ce să trăiești. Da, și impactează și alte zone. Dar așa crezi că pierderea cuiva drag se încadrează acolo la cel mai greu de managuit sau ar fi mai degrabă boala? Că și boala, adică toată moartea e preferabilă față de boală, dacă mă întreb pe mine. Da, sunt de aceeași părere. Adică un lucru e să primești vestea că și aici cu moartea depinde foarte mult. Dacă era o moarte la care te așteptai, în sensul în care ai un bunic care era destul de înaintat în vârstă, care poate avea niște afecțiuni asociate și cumva te așteptai ca mai devreme sau mai târziu să se întâmple ceva vis-a-vis de un deces poate brutal în urma unui accident de la o persoană mai tânără sau cineva la care nu te așteptai să se întâmple ceva de genul ăsta. Dar de departe cel mai complicat mi se pare un diagnostic terminal, genul diagnostic care e dat în cancere. Da. Mai ai de trăit, atât. Deal with that. Da. Descurcă-te cu asta. Da. Și că mai trăiește lunile alea până se oprește clepsidra. Și ce avem de făcut? Ok, să zicem că astăzi primesc diagnosticul. Ce fac, domnul psiholog? Care sunt pașii? Care sunt stagiile? Care sunt... Dăm tu. Păi, tot așa, le-aș împărți un pic. Le-aș împărți între pregătire și procesare. Adică sunt aspecte pe care pot să le pregătesc un pic dinainte, inclusiv într-o boală de genul ăsta. Am semne că până să ajung la investigație am avut semne că am ajuns acolo. Da. Ar trebui cumva, nu neapărat să mă aștept la cei mai rău, dar ar trebui să am un simț al realității și să-mi dau seama că nu de bine mi s-au întâmplat analizele, nu de bine am ajuns la spital cumva, pentru că altfel aș trăi în derizoriu. Un fel de te pregătești pentru cei mai rău, dar sper pentru cel mai bun. Dar te pregătești pentru cei mai rău. Da. Și eu sunt pentru varianta asta un pic mai pragmatică, știi? Adică să nu ne ardem happy-go-lucky, lasă că mi s-a părut. Nici să te duci în zona aia de catastrofizare și să nu mai găsești niciun motiv pentru care să existi, dar cumva la mijloc e mereu. Aș explora un pic și reacțiile pe care le au oamenii în momentul în care primesc o veste proastă și aș alege cumva între inițial poate șoc și furie. Da. Negarea, știi, în momentul în care îți zice cineva a murit și primul gând e n-are. Ți se pare. Da, păi ele sunt împărțite cel puțin în parte de doliu, în parte de procesarea doliului, sunt împărțite de mult timp de Elizabeth Kubler-Ross în 5 etape. Și cele 5 etape încep cu partea de negare, da? Nu accept ce s-a întâmplat. Mai departe trec în furie, sunt furios că se întâmplă așa, de ce se întâmplă așa. După trec mai departe la negociere. Da, bargaining. Da, parcă n-aș vrea ca lucrurile să fie așa, dar poate să fie un pic mai bune. După aia, a 4-a fază urmează o fază de depresie, ca într-un final să ajungem în a 5-a etapă, cea de acceptare. Chiar dacă ele sunt o categorie așa pentru doliu în principal, cred că pot fi translatate într-o măsură sau alta și vis-a-vis de alte vești proaste. O pierdere e și un divorț, o pierdere e și locul de muncă, o pierdere e și de sănătate. Pierderea pare că e covârșitoare pentru toți, de toate felurile.
Am avut și eu o pierdere și acum vorbim despre asta, mă gândeam, dar eu cum am gestionat ce am făcut în perioada aia, știi? Și a fost una, cum ziceai tu, ale la care te aștepți și ale la care nu te aștepți. Aveam 23 de ani când a murit taică-miu și am primit vestea proastă, nu eram în țară. Și îmi amintesc toată perioada aia așa ca printr-o ceață. Primele zile mi le amintesc bine, apoi e o ceață și apoi mi-amintesc din nou destul de ok. Ce am făcut atunci? Cred că a fost să fiu nervoasă. Cumva partea asta de ce mi se întâmplă, de ce se întâmplă, de unde până unde s-a întâmplat, fix mie, fix acum. Am trecut destul de repede până în faza de acceptare. Cred că mi-au luat câteva zile. Ajută toate tradițiile astea, știi, ale noastre de doliu. Pentru procesare. Te pune în situația în care să-ți dai voie să plângi, să-ți dai voie să spui povești, să-ți dai voie să faci orânduielile, să spui energia în ceva. Da? Ești ocupat zilele alea, ai chestii de făcut, trebuie să pregătești. Așa, și apoi sunt toate pregătirile, cum sunt, la săptămână, apoi la mai multe săptămâni, da? Sunt acele pomeni pe care trebuie să le faci și ajută și ele. Îți dă un timp și un spațiu în care să ai partea ta de doliu, știi? Să descarci emoția. Și o idee bună pe care am avut-o și atunci și o dau și eu mai departe acum, am rămas cu asta ca să pot să mă țin funcțional în perioada aia, pentru că vezi tu, atunci când pică o bucățică din castel, să dărâmă tot. Da? Nu doar că e un om care nu mai e acolo și te doare emoțional, dar există și practicalități, adică e un salariu care nu mai vine, e mână de lucru care nu mai vine, sfatul, locul, adică pur și simplu multe aspecte din viață sunt dezechilibrate atunci. Și o idee cu care am rămas de atunci, și asta mi-aduc aminte că a mers și mai bine la mine, a fost: te bucuri când e să te bucuri și ești trist când e să fii trist, adică îți găsești cum să zic, momentul tău de manifestare ca să poți să te vindeci, să treci pe perioada de doliu, dar asta nu înseamnă că uiți să existi, pentru că trebuie să fii funcțional. Și dacă ai un motiv să te bucuri, să fii vesel, chiar dacă ești în doliu, mai sunt preconcepțiile astea, domne, ți-ai pierdut soțul acum 5 luni, n-ai voie să râzi la glume, știi? Mm-hmm. N-ai voie să te duci într-o vacanță, n-ai voie, ba chiar atunci e momentul să mergi într-o vacanță, atunci e momentul să îți oferi ceva care îți mângâie sufletul, pentru că e atât de intensă emoție. Și mă gândeam acum din punct de vedere al care sunt strategiile cele mai bune. Nu știu dacă la vremea aia am făcut tot ce era perfect, corect din punct de vedere psihologic, încă nu știam destule. Și de-aia mă gândeam că mai îmi zici tu câteva mecanisme care se folosesc în mod normal. M-aș lega în primul rând de oameni. Da. O apropiere relațională de oamenii din jurul tău. E greu când sunt puțini, într-adevăr. Că după ce că îi pierdere mai e și izolare. Da. Apropierea asta față de oameni ne ajută foarte mult. Prin faptul că discutăm, printr-un umăr pe care să plângi. Da. Ne dă în același timp și un sentiment de unitate și de apartenență. Suntem împreună în asta. Da. Împărțim greu prin care trecem, cumva. Da. Eu recomand și consultarea unui specialist în perioade dificile. Să zicem acum o boală. Da. Cât ai putea să vorbești cu prietenii și familia. E un subiect delicat. Nu toată lumea poate să-l susțină. Știi? Ca intensitate emoțională, omul suferă cu tine, să zicem că ai un copil, un frate cu care vrei să vorbești, o prietenă, nu sunt pregătiți să susțină greutatea emoției tale.
Da, și evitarea apare și din partea persoanelor, uneori, cât și din partea celui care experimentează durerea. Da, cel ce a experimentat durerea simte cumva nevoia să se izoleze. Ceea ce nu face altceva decât să-l împingă mai adânc în gânduri, poate în catastrofare, în anumite puncte. Pentru că ești în durere și deja te simți vulnerabil și să te pui în fața unui om care te ascultă 5 minute și apoi doar nu mai poate să susțină și își distrage atenția sau face problema să fie despre el. A murit maică-ta și mie mi-a murit pisica. Foarte, știi, și apoi prefer doar să nu te mai pui în situația de a fi vulnerabil în fața chiar și unui om drag. Sau gândește-te că e un cuplu de oameni mai în vârstă, da? Și moare unul din ei. Ce înseamnă pentru celălalt? S-a dus el, eu când? Da, e destul de frecvent ca partenerii să se urmeze unul pe celălalt și apoi poți să o iei din punct de vedere biologic, apare lipsa de somn, apar gândurile, ruminația și deci lipsa de somn, dieta se strică, apar adicțiile și abuzurile tocmai ca să pui un pansament, calitatea vieții scade, iar ca finalitate inima începe să nu mai funcționeze corect și majoritatea se pierd tot prin atac de cord. Da, o altă strategie care poate ar fi utilă ar fi restructurarea cognitivă, pe care te poate ajuta să o faci, bineînțeles, un specialist în sănătate mentală. Da? Pentru că pe noi nu ne afectează atât de mult ce se întâmplă cu adevărat, ci ne afectează cum ne gândim și cum reacționăm la ce se întâmplă. Exact. Da. Cu siguranță nu o să poți să te duci de la un pol la altul când vorbim de un deces. Da. Dar, uite, poate filmele ne învață și ne arată. Țin minte că am văzut un film la un moment dat vis-a-vis de o persoană care primise un diagnostic cu o boală terminală și mai avea de trăit X timp. Și a ales ca în X timp să se bucure de toată viața și să-și dea seama că toată viața nu și-a trăit-o congruent cu ideile și valorile lui, ci a încercat să-i mulțumească pe ceilalți. Da? Și adevăratul el a ieșit la suprafață tocmai în momentul în care își trăia cu adevărat viața. Uite, despre asta vreau să ating. E ceva ce am făcut și eu, inconștient, fiindcă nu aveam toată structura pe care o am acum. Tot așa, exact ce zici tu de mecanismul ăsta, pierderea dânsului m-a făcut un pic mai prezentă, un fel de stai un pic, deci poți să mor de inimă la 49 de ani de pe zi pe alta, ok, ce făcea el prost? Stilul de viață nu foarte grăzav, al tău e, nu prea, poate ar trebui să te lași de țigări, să te apuci de mișcare, să mănânci mai bine și exact asta am făcut și am avut un stric foarte, foarte bun în perioada aia în care chiar am simțit că m-am mișcat, am evoluat la muncă, am început să câștig mai bine, am învățat o grămadă de chestii noi. Cred că am și sărit cu parașuta la un moment dat, tot în perioada aia. Am început să alerg, m-am lăsat de fumat. O pierdere sau o durere profundă nu e musai să ne distrugă, ci poate să aibă efect de catalizator. Să te apuci să faci lucrurile pe care le-ai amânat și n-ai avut un motiv suficient de puternic încât să faci ce aveai de făcut. Păi ce se întâmplă într-o pierdere? O pierdere ne ajută să conștientizăm că, până la urmă, viața noastră e trecătoare, da? Și că există un punct de final care pot să proiectez mai mult sau mai puțin când o să fie. Și deci, memento mori, ne amintim că există final, ca să putem să ne bucurăm de, mijlocul filmului. Dacă mă întorc un pic la cum mai reacționează oamenii, da, și cred că am și o întrebare primită de la cei care se uită la noi vis-a-vis de asta, despre cum reacționează în general oamenii la veștile proaste și am adus aminte despre evitare. Unele persoane, ai văzut persoane care să leșine când primesc o veste proastă? Da. Aș explora un pic lucrul ăsta, pentru că poate ar fi de folos ca să înțeleagă oamenii ce se întâmplă acolo. În general, când apare leșinul, ca urmare a unei vești, primim o veste care este cumva amenințătoare. Moartea cuiva reprezintă un eveniment traumatic,
și se declanșează în noi o reacție a sistemului nervos simpatic. Asta înseamnă că se dilată vasele de sânge, ne pregătesc pentru luptă, într-un fel sau altul. Și stai în overdrive, da. Da. Și pe dilatarea asta a vaselor scade tensiunea arterială și e posibil să cadă persoana asta. Scade tensiunea sfină. E o reacție vasovagală. Cum ne pregătim? Păi, de câte ori n-ai auzit să zică cineva, trebuie să-ți dau o veste. Stai jos. Te-ai așezat? Da. Așa o să fac și la doctor. Și... Stai jos și zic după aia. Da, e un element important. Un alt element important ar fi tonul vocii. Da? Comportamentul non-verbal, paraverbal. Da. Dacă vin și livrez o informație de genul ăsta cu o miză atât de mare pentru persoana din fața mea, nu pot să o livrez cu zâmbetul pe buze, da? Dar nici strigând, urlând și fiind complet panicat ca să-l panichez și pe celălalt mai tare. Și nici cu poker face, ca să zic așa. Da. Ai un diagnostic terminal, mai ai 3 luni de trăit, ne vedem la control peste o săptămână. Tipul nu merge. Corect. Da. Ca și cum trebuie să dozezi un soi de diplomație, dar cu o claritate extra. Nu stai să îl bagi în ambiguități pe om. Îi dai o veste grea. Da. E clar că omul nu are nevoie de sclipiciul tău sau să-i faci tu să soften the blow, să-i spui, să-l amăgești un pic. Uite, și când vrei să te desparți de cineva, știi ce fac oamenii când vor să se desparte de cineva? Nu se despart. Și stau acolo în relație săptămâni întregi și zic, stai să mergem întâi în vacanța pe care am plănuit-o. Tu nu-l mai iubești, nu mai vrei să fii cu omul ăla, poate îl înșeli deja de jumătate de an și în schimb stai acolo pentru că ție teamă de reacția lui, pierzându-i timpul, amăgindu-l și așa mai departe. Da? Pentru că ne e teamă și nouă să dăm veștile proaste. Pe lângă că e greu să le primești, e greu și să le dai. Și deci, cea mai bună variantă e să, în momentul în care ai aflat vestea proastă pe care trebuie să o dai, să nu amâni, să nu eziți. Să fii, evident, cât uși puțin diplomat, bănuiesc, și să fii foarte clar. Să nu existe loc de interpretare. Fată, ne despărțim, asta este, o facem civilizat și frumos, dar cu tot regretul mergem pe căi separate. Asta e claritatea, asta e un punct foarte important în veștile proaste și foarte important pentru procesare. Și ca un exercițiu de imaginație acum, gândește că mergi să faci niște analize și după ai consultația cu medicul ca să ți le interpretezi. Da. Și vine medicul la tine și îți zice, știi că ați făcut analizele astea care sunt despre marker tumoral și așa și vă dați seama. Domnul meu, spuneți în cuvinte, da. Te lasă pe tine să interpretezi ceea ce... Da, sau mai e tendința asta de minimizare. Medicii se bazează pe faptul că oamenii nu cunosc foarte bine lucrurile și încearcă să simplifice lucrurile destul de mult, lucru care ajută pentru persoanele fără pregătire, dar pentru persoanele cu pregătire nu fac altceva decât să... Îi confuzezi și mai tare. Da. Și uite aici la medici, cred că îi duc un greu foarte mare. Da. Cu livrarea veștilor proaste. Ar trebui să fie pregătiți bine înainte. Medici sau polițiștii care trebuie să livreze vestea unui accident. Vai, sunt foarte răi polițiștii. Fiindcă nu stă nimeni să le facă un curs. Uite, chiar dacă știe cineva, vreun polițist care a trebuit vreodată să dea vești proaste, să ne zică și nouă cineva în comentarii dacă există vreun protocol sau vreo procedură implementată la nivel de instituție. Să face training cum dai vești proaste? Are. Nu știu. Un fel de vezi că ți-a murit copilul în accident. Vai. Medicii știu că fac puțin de psihologia sănătății care îi instruiește să dea veștile proaste, dar nu întotdeauna e eficient și nu din perspectiva lor neapărat, ci din fluxul de muncă foarte mare. Adică, din nou,
mizez pe colaborarea între psiholog și medic, cum mizez de fiecare dată, pentru că psihologia, în general psihologia clinică, trebuie să se afle destul de aproape de medicină, în legătură cu factori de risc, cu stres, cu recomandări, dar lucruri pe care n-are timp medicul să le facă și pot să înțeleg asta, dar și medicul ar trebui să se oprească undeva sau să ceară un punct de vedere în momentul în care situațiile îl depășesc. Corect. Pentru că ceea ce face medicul în momentul în care dă un diagnostic sau așa, este și ceea ce s-ar putea numi managementul speranței. Da, că altfel îl amăgești și omul are impresia că pleacă cu un diagnostic, dar de fapt e altul. Sau șansele de degradare sunt mai mari decât... Adică cât de mult îi zic? Îi zic că hai că e cancer, dar o să fie bine, da? Sau nu-i dau nimic? De multe ori am văzut că tendința este să nu dea nimic, tocmai că să pregătească pentru cei mai rău și măcar să fi zis eu că e rău și nu o să fie atât de rău și n-am avut eu dreptate, decât să-i zic o să fie bine și apoi să nu fie. Și să nu fie. Știi ce vreau să abordăm și sunt câteva puncte pe care vreau să le abordăm legate de cele mai nașpa situații prin care poate să treacă ființa umană, legate de veștile proaste. Este o epidemie peste tot pe planetă legată de substanțe și lasă dependenții de substanțe. Dependenții în sine ca dependenții. Ei sunt acolo prinși în bucla aia, ei nu mai au același afect, ei nu mai simt lucrurile la fel de intens. Dar vreau să vorbim un pic despre părinții și apropiații, da, soții, copii ale familiei dependenților, da. Pentru că este o situație extrem de grea, care este a la lung așa și prelungită. Sunt oameni care stau într-un soi de tensiune luni și luni de zile. Da? Deci primești vestea proastă, să zicem că copilul tău a fost găsit de polițist pe stradă, drogat și ți-ai dat seama că a ajuns până în punctul în care să fie dependent, adică n-a fost un episod de consum și abuz de substanțe, ci este într-adevăr o adicție, o dependență. Cum mitighezi asta? Asta e o veste proastă pe termen lung, dacă mă întreb. O tot primești în fiecare zi. Ce mi se pare mie important în punctul ăsta, într-adevăr, familia o oferă un sprijin, dar ar trebui să-și aleagă un punct de final în sprijinul pe care îl oferă. Da? Pentru că fiecare are drept, în primul rând, să-și trăiască propria viață. Corect. Știu că poate sună un pic egoist. Nu, e ca la carte. Dar întrebarea este cât pot să-ți dau ție în așa fel încât să-mi rămână și mie. Să mai rămân și eu cu ceva. Da, și să-mi rămână și mie suficient ca să pot să duc în continuare viața pe care o am. Dacă nu e deloc fezabil să se autodistrugă un membru al familiei și să piară toți. Pe lângă asta cu dependenții, cred că cel mai dificil lucru din lume, după asta cu dependența, să fii, de exemplu, părintele unui tânăr dependent, următoarea mi se pare boala, când vine vorba de copil, și adicția și dependența este o boală, dar încă avem niște pârghii, 2-3, dar încă avem niște pârghii. Ce te faci când, să zicem, diagnosticul groaznic nu e al tău, e al copilului tău. Acolo mi se pare mult mai dureros. Păi e ceea ce s-ar putea numi caregiver stress. Da. Stresul persoanelor care au grijă de persoanele bolnave. Da. Mai ales când se întâmplă în familie. Adică poate să fie comparabil și cu o persoană care trebuie să aibă grijă de cineva cu Alzheimer. Da. Nu din punct de vedere al tabloului bolii neapărat, ci din stresul la care e supus. Tot timpul să fie atent, unde e, ce face, e bine, nu e bine, a mâncat, n-a mâncat. De obicei, când treci prin tragedii,
organismul tinde să rămână într-o stare de stres o perioadă anume de timp până reușește să se vindece, să intre din nou în homeostază și așa mai departe. Și se întâmplă să, cum ziceai tu de stres, stresul ajunge să devină oxidativ. Stresul e bun, dar nu când este prelungit, a la lung, se transformă în stres cronic, devine oxidativ. Și aș vrea să zic ceva despre asta, fiindcă mi se pare că auzim cuvinte peste tot, dar nu știm ce să le. Ce înseamnă oxidativ? Ce înseamnă stres? Ai auzit de antioxidanți? Da. Știm că sunt buni, dar nu știm exact ce fac. Sucuri de alea, sucuri antioxidante, detox. Detox, exact, e tot ce ne trece prin cap. Dar, pentru un pic de claritate, există ca un dans, există o interacțiune dintre două chestii care sunt importante când vine vorba de stres. Există ceva care se numesc radicali liberi și antioxidanți. Radicalii ăștia liberi sunt niște atomi instabili care tind să producă daune la nivel celular, da? Și îmbătrânire, printre altele. Iar antioxidanții vin și încearcă să se lupte cu acești radicali liberi. De obicei ei sunt mai mulți radicali liberi și cum ajungi să îi ai? Păi prin procese naturale la nivelul celulei și prin mediu. Aer poluat, fumat, diverse substanțe și așa mai departe. Și există tot felul de antioxidanți pe care îi putem consuma și noi. Dacă știți, era odată o reclamă la o cremă de față care avea coenzima Q10. Ăla e un antioxidant care ar trebui să se lupte cu îmbătrânirea. Și acum știm și de ce. Da. Apoi mai e cealaltă parte, că stresul nu e un lucru care se întâmplă în izolare. Da? Sunt mai mulți, de obicei, ca să ajungi la stres cronic, sunt mai mulți stresori. Da? Cum ziceam, în momentul în care pierzi un om, de exemplu, sau primești un diagnostic, nu e doar atât. Sunt toate aspectele vieții tind să se ducă în dezechilibru. Nu mai dormi la fel, nu mai mănânci la fel, nu te mai înțelegi la fel de bine cu oamenii, sistemul tău de suport se destabilizează. Și apoi stresul ăsta continuă, care se manifestă în ce? În adrenalină și cortizol. Practic, corpul tău lucrează extra pentru că te simți în pericol constant. Și glandele adrenale care stau deasupra rinichilor produc cortizol, care este hormonul de stres, da? În așa cantitate încât acești radicali liberi o iau razna și produc daune de tot soiul, printre care și la nivelul creierului. Acolo e periculos. De-aia tindem într-o perioadă de foarte mult stres, tindem să avem probleme de concentrare, tindem să nu ne mai ținem atenția, uităm chestii, adică și memoria este afectată. Pur și simplu funcționăm la un grad mai... ne mișcăm într-un grad de funcționare scăzut. Și la asta mă gândeam când vine vorba de prevenție și pregătire, în momentul în care ai auzit vestea proastă, să-ți asumi că al tău organism o să înceapă să o ia pe ulei. Deci automat ai primit vestea proastă, pe lângă durerea și tragismul situației, să-ți asumi și că corpul tău s-ar putea să nu performeze la fel de bine, că o să fii neîndemânatic, că e vorba aia, o problemă nu vine niciodată singură, tocmai fiindcă s-a întâmplat o tragedie, s-ar putea să-ți cadă și paharul de mână, să-ți uiți telefonul, să lași mâncarea pe aragaz și așa mai departe, să uiți să-ți iei copilul de la grădiniță. Deci cumva să venim cu un soi de expectativă și să mitigăm. Să mitigăm în sensul de îi anunțăm pe oamenii din jurul nostru. Poate avem un loc de muncă. Băi, șefule, am o situație și s-ar putea să nu fiu top performer lunile astea. Să nu fiu cum mă știi tu că sunt. Exact. Te rog, nu o lua ca pe o lipsa mea de implicare sau pur și simplu nu o să funcționez la capacitate. Ba chiar un training pentru oamenii în poziții de conducere, în momentul în care, adică cel puțin HR-ul ar trebui să fie informat și să mitigheze relația dintre angajat și angajator în perioadele intense de stres. Acum se dau câteva zile libere și niște bani, dar cum lucrează omul în echipă, deadline-urile pe care nu și le mai îndeplinește, după aia doar îi face evaluare și iese prost la final de an.
Ce putem să mai facem este să avem membri în jurul nostru care poate n-au fost la fel de loviți de tragedia prin care trecem și ei să fie un pic la prindere. Bă, mai adu-mi și mie aminte când avem ceva de făcut că s-ar putea să uit chestii, să mă verifici când sunt în bucătărie, să închizi tu aragazul, să-mi aduce aminte dacă pot să iau șocopilul de la grădiniță, că s-ar putea să uit, să-mi aduce aminte să beau apă, să dorm. Deci un sistem de suport care să fie bine informat legat de impedimentele fizice prin care o să treci. Adică aici vorbim de fizic, corpul nu o să mai fie la fel de... Da, încă o strategie bună ar fi să ne respectăm corpul în același timp. Da? Pe lângă faptul că atragem atenția asupra lui că el nu s-ar putea să nu funcționeze ca noi să nu funcționăm în parametri optimi, da. Ar trebui în același timp să avem grijă de corpul nostru. Exact cum ai spus, să nu uit să beau apă, să nu uit să mănânc, da? Pentru că văd multe persoane, țin minte și acum, în camera de gardă la spital la un moment dat venise o persoană care teoretic sau practic avea probleme cu stomacul, da? Și am început să vorbesc cu ea, medicii pe lângă ea, așa, am început să vorbesc cu ea, că e aia, că nu e aia, că nu știu ce, că nu știu cum. Și o întreb, dar ce s-a întâmplat? Păi l-am îngropat pe soțul meu acum 2 săptămâni. Și n-ați mai mâncat de atunci? N-am putut să mănânc deloc de atunci. Ok. Ești ciupercă cei. Deci hai să vedem, poate cauza afecțiunii la momentul respectiv nu este cu sorginte fiziologică. Da? Avem o sorginte psihologică care trebuie reglată cumva. Da. Prin reglare chimică. Da? Un alt aspect important ar fi poate să ne respectăm corpul și prin exerciții. Doamne, un pic de exerciții fizice. Da. Chiar dacă suntem într-o stare un pic, știi, în toate etapele astea pe care le-am enumerat de la doamna Kübler-Ross, în faza de depresie, și în general știm că în fazele de depresie nu avem chef să facem lucruri. Da. Nu avem chef poate nici să ne dăm într-o depresie majoră, să ne dăm jos din pat sau să ne îngrijim. Da. Da? Putem să mergem și pe principiul pofta vine mâncând. Ok, știu ce ar trebui să fac, încep să simulez un pic ce ar trebui să fac, tocmai ca să eliberez prin sport un pic de endorfine, un pic, poate dacă fac suficient, eliberez și niște endocannabinoizi care mă fac să mă simt bine. Da? Ceea ce se numește runner's high. Da. Da, e într-adevăr la exerciții intense. Da, e un punct destul de sus. Dar încerc să-mi echilibrez lucrurile prin ce se întâmplă. Îmi pun binoclu sau lupa pe lucrurile din viața mea care funcționează la momentul respectiv. Și asta e importantă, să-ți pui controlul acolo unde ai control. Să zicem, copil cu diagnostic foarte intens. Poți să-ți dorești cât vrei tu să-ți dorești ca acel lucru să nu se fi întâmplat. Adevărul e că nu ține de tine. Da. Tu poți să faci partea ta. Să-i asculți pe doctori, să urmeze copilul o dietă, un plan de medicație, da, de mitigare a simptomelor și așa mai departe. Dar adevărul e că după un punct iese din area ta de abilitate. Din locus control. Nu mai ține de tine, da. Da, e important, nu doar în situațiile astea, în general, în situațiile de viață, să ne putem concentra pe lucrurile pe care putem să le controlăm cu adevărat. Da. Da? Pentru că s-ar putea ca, nu știu, dacă ne imaginăm că energia noastră psihică, energie psihică sună fancy, e ca o baterie de telefon. Și ca să controlez ceva ce are legătură cu mine, îmi consumă poate 5% baterie, da? Să încerc să controlez ceva și aud foarte mult treaba asta de la oameni. Vreau să-l fac pe X să nu știu ce. Vreau să-l fac pe Marcela să mă iubească. Da? Păi, e în controlul meu să fac asta?
ce ține de mine poate să fiu autentic, să încerc să fiu drăguț și cam atâta. Da? Dacă eu încerc prea mult, păi s-ar putea să-mi consum foarte mult, nu 5%, s-ar putea să-mi consum 50% din bateria pe care o am, din energia pe care o am eu și nici să nu-mi iasă. Să rămânem și frustrați apoi. Și frustrat, și fără energie și să am impresia că n-am nici succes, pentru că am încercat și n-a mers. Dar încerc să fac lucruri care de fapt nu sunt în controlul meu și n-are sens. Da. Aud oamenii care zic de multe ori, zice, simt că ești cam trist. Dar cum ai putea să simți că sunt cam trist dacă nu halucinezi? Nu. Da. Pentru că nu e controlul. Eu știu cum mă simt. Poți să mă întrebi. Da. Da, te simți trist? Asta e altceva. Da. Asta, intuiția asta, un al 6-lea simț care consideră unele persoane că l-au și încearcă să plece cu prezicerea mai departe de viața lor. Da, văd ei ceva acolo, au citit în stele. Ok, mai am întrebări aici. Ia zi. Și întrebarea sună cam așa. Dacă putem avea o atitudine pozitivă și sentimente de speranță în fața unei vești negative. Tu ce zici? Eu zic că da. Dar poate ar merita un pic să facem diferența între reziliență sau până să facem diferența între reziliență, ar trebui să vedem așa. Mai ales că toată lumea mizează pe treaba asta. Într-adevăr, există evenimente care pot fi considerate traumatice, mai mult sau mai puțin. Modul în care se folosește cuvântul traumă în ziua de astăzi... Da, este lasă de dorit. Da, e un pic... îl folosim cu o ușurință prea mare. Nu zic, traumele există, se întâmplă, unora li s-a întâmplat s-au întâmplat experiențe adverse în copilărie. Nu, da, chiar există, dar mi se pare că folosind cuvântul și conceptul atât de des, minimizezi cumva realele situații traumatizante. Da. Și unul din puncte ar fi că dacă ți s-a întâmplat o traumă, nu înseamnă că automat vei dezvolta și o tulburare pe baza traumei respective. Adică nu dezvolți un sindrom de stres post-traumatic și treaba asta s-a văzut în primul rând la 9/11. La 11 septembrie, când a fost evenimentul în America cu turnurile gemene, în care destul de puține persoane care au fost afectate, da? Când ne referim la eveniment traumatic, nu ne referim doar la persoanele implicate în mod direct care au fost acolo, ci și la aparținători sau la persoane de pe stradă care au văzut acel eveniment. Da, e destul de intens. Pentru că impactul este la fel de intens. Vezi oameni care sar de la geam. I mean, for fuck's sake. E intens. Au căzut 2 blocuri. Da. Înseamnă un eveniment traumatic foarte mare. Da. Trebuia să dezvolte lumea, toată lumea să dezvolte... Niște PTSD când treceai pe acolo. Da. Nu, lucrurile nu au fost așa. Da? Mulți oameni au avut suficient de multă reziliență. Reziliența asta la evenimente traumatice depinde de foarte mulți factori, dar e un mecanism care ne ajută mult. Putem să facem diferența și între reziliență și un soi de disociere sau anestezie emoțională. Pentru că tot în întrebările pe care le-am văzut aici întreba cineva cam prin câte evenimente de vești proaste trebuie să trecem ca să dezvoltăm o reziliență. Nu cred că e chiar așa. Da, nu e chiar așa. În momentul în care începem să numărăm câte ar trebui să am ca să fiu ok cu veștile proaste, nu cam așa se ține. Nu se ține scorul ca la fotbal. E suficient unul ca să te prinzi. Care e atitudinea mea legată de asta cu reziliența. Sau pentru unele persoane nu sunt suficiente nici 5. Exact. Da. Cea mai bună metodă este să te pui tu pe tine în situații dificile. Activ, voluntar. Să te treci tu voit prin situațiile astea dificile și apoi să te vezi pe tine cum treci peste ele, iar apoi mintea ta dezvoltă un mecanism robust care înțelege că lucruri nașpa se întâmplă, cu voia sau fără voia ta, iar în momentul în care se întâmplă, astea nu or să fie complet dezastroase. Mereu există o
soluție, o modalitate de a trece peste. Și nu înveți asta decât trecând prin multe situații dificile și de obicei în care te-ai pus voluntar, fiindcă e foarte nasol să vină dragonul după tine când tu dormi în peșteră, mai bine te duci tu după el. Ne lovesc mai tare experiențele pe care nu le-am văzut venind. Pe când atunci când eu hotărăsc să urc pe Everest, da, e foarte greu, e mai greu decât orice am făcut toată viața și decât toate pierderile prin care am trecut, dar nu o să o resimt la fel de tare. Pentru că eu m-am pregătit și mi-am dorit să mă pun în situația aia. Da, și încă un aspect important pentru situațiile în care nu te pui de bunăvoie este să fii atent la comportamentele care se simt bine și care sunt funcționale. Adică funcționale mă refer poate la momentul respectiv, nu-ți dai seama, dar poți să te uiți la critica celor din jur, în special persoanele cheie, care știi că îți vor binele. Da? Pentru că dacă ai un eveniment nasol și începi să consumi alcool ca să treci peste, s-ar putea să nu fie un comportament funcțional, deși tu, la momentul respectiv, ai impresia că te ajută. Da. Și ba chiar o vezi ca pe o scuză, știi? Am murit taică mi-am voie să beau. Adică, cine o să-mi impută asta? Dar, de fapt, este doar o scuză care nu te face decât să te adâncești un pic și mai tare și o faci în care deja te găsești. O faci din negare, din furie, dar în niciun caz din acceptare. Da. Doar amâni durerea pe care o să o resimți dimineața cu durere de cap. Da, în schimb, dacă ai observat că la ultima despărțire, da, de o persoană care ți-a fost dragă la un moment dat, ai avut prietenii pe lângă tine și asta te-a făcut să... Asta a mers, da. Da, asta a mers. Poți să fii sigur că data viitoare, când o să ai un eveniment asemănător, ar fi bine, măcar dacă nu poți să iei decizia la momentul respectiv și zici, gata, m-am despărțit, mă duc să mă ocup așa, îi anunți dinainte, băi, s-ar putea să meargă prost, aș aprecia dacă mi-ați fi alături. Pentru că ultima oară mi-a fost bine când mi-ați fost alături. Și asta, să comunici cu oamenii din jurul tău, chiar dacă ți-e foarte greu, mai ales când e o durere de asta pe care nu înțelegi. Apare o confuzie ciudată, mai ales când vine vorba de moarte, fiindcă nimeni nu știe destule despre moarte, ce înseamnă, te face să te gândești la 1000 de chestii, te face să te gândești la mortalitatea ta, la ideea de boală, la ce se întâmplă dacă... Și fără cei din jurul tău, și poate chiar și un specialist, ziceam, ca să nu punem chiar toată greutatea pe umerii celor din jurul nostru, care, deși au cele mai bune intenții, câteodată nu reușesc, să nu ne fie teamă să vorbim despre ce ustură. Fiindcă nu știi cum vorbești cu cineva, îi spui că te ustură ceva și dai de un om care și pe el l-a usturat fix aceeași rană și a găsit o metodă. Și mai e o chestie cu care e posibil să ne confruntăm la un moment dat. Persoane care sunt blocați într-o schemă cognitivă de salvator și încearcă să ajute o persoană care trece printr-un eveniment nasol, a primit o veste proastă, poate să apeleze la un specialist, da? Decât să încerce să facă totul de unul singur, mai ales când vede că nu iese. Da? E în regulă să nu știți ce trebuie să faceți, pentru că nu sunteți specialiști în asta. Dar e în regulă să cereți ajutorul. Nu e nimic greșit în asta și sunt convins că o să găsiți un specialist care să poată să vă ajute. Fie că puneți o întrebare, fie că vă duceți la o ședință și încercați, fie că aduceți persoana respectivă acolo. Există grupuri de suport, multe funcționează prin ONG-uri, chiar și în cadrul ONG-ului nostru sunt grupuri care permit lucrarea cu unele evenimente intense sau cu stiluri de viață complicate, cu un cost mic sau gratuite. E păcat să nu ne folosim de resursele din jurul nostru. Avem atâtea acum. Înainte nici măcar nu se auze. Te duceai la biserică măcar, știi? Duceți-vă la biserică, dacă asta e comunitate, ajută. Îmi e teamă cumva, știi, de această
o să folosesc un cuvânt, o să inventez un cuvânt, confortabilizare a societății. Ne e atât de teamă că lucrurile o să meargă prost sau o să meargă nașpa, încât nici măcar nu mai încercăm. Nu-mi iau carnetul că mi-e frică de accident. Stau aici în comoditatea mea. Asta e poate un exemplu stupid, dar, mă rog, l-am dat acum. Sau îmi e teamă că o să fiu părăsită, da? Vreau să fiu într-o relație, vreau să am o familie, dar mi-e atât de teamă că o să mă părăsească, că eu o să fiu vulnerabilă și eu o să iubesc din suflet și altul după 5 ani mă lasă, încât nu mai intru în nicio relație. Mai concret de atâta, de câte ori n-am auzit gata, m-am despărțit de asta, nu mai am nevoie de bărbat în viața mea. Nu o să mai iubesc pe nimeni niciodată. Da, și disponibilitatea emoțională prin deprecierea altora, pentru că toți sunt niște nesimțiți, toți sunt niște... Ai băgat în aceeași ogradă. Prin semn de imaturitate. Da, prin evenimentele care ți s-au întâmplat, te conduce la o lipsă de expunere care nu te mai aduce în punctul ăla niciodată. Cumva e bizar că avem un stil de viață din ce în ce mai bun și totuși suntem parcă din ce în ce mai fricoși. Ba chiar aud la știri toată ziua se mai întâmplă cât un dezastru. Da. Copiii din școli care au luat o razna, toată rebeliunea din lume s-a strâns în generația asta. Habar n-am, războaie, COVID și ce mai fost. Cele mai sigure timpuri și cei mai fricoși oameni. Aș mai e o chestie vis-a-vis de asta, poate am mai spus-o, dar mizez pe asta în continuare. Oamenii ar trebui să meargă la psiholog, așa cum merg și la doctor să-și facă analizele. Sau la mecanic, să-ți faci ITP în fiecare an, să te asiguri că totul e acolo. Exact, nu înseamnă că ești bolnav, nu înseamnă că ai vreo mare problemă care să nu poată să fie rezolvată, da? Fie și pentru îmbunătățirea, nu știu, a comunicării, a lucrurilor care poate par simple la prima vedere. Dar poți să te folosești de cineva care să te ajute cu el. Exact, nu trebuie să fie o disfuncție, știi? Poate să fie pe sistemul de improvement, de îmbunătățire. Oamenii ajung târziu. Și pentru că oamenii ajung târziu, problemele se rezolvă și mai greu. Da, chiar știi când se duc la psiholog cel mai des oamenii? Păi când apare o disfuncție, de cele mai multe ori la nivel de funcționare globală. Când văd că când merg prost relațiile, când văd că nu mai am nici performanță la locul de muncă sau nu pot să-mi găsesc un loc de muncă stabil, când nu mai înțeleg deloc cu familia, da? Dar de multe ori trimis. Statistic așa, e lipsa de somn. Pentru că somnul e cel mai păcătos. Dacă nu dorm, nimic nu mai merge bine. Lipsa de somn ne pune la pământ. Și apoi, evident, lipsa de somn vine exact pe fondul a ce spui tu. E un simptom, nu e cauza. Adică ori ceva s-a întâmplat într-o relație, ori nu ești în stare, ceva nu merge bine la muncă. Ori. Și de obicei nici măcar nu sunt probleme. Adică cât de des găsim pe bune la oamenii cu care lucrăm disfuncții și patologii din alea de poți să le diagnostichezi cu DSM în față fără nicio problemă sau să-i trimiți la psihiatrie. Nu, cel mai des sunt probleme de management. Omul se găsește într-o situație grea, nu știe cum să se descurce și are nevoie de niște pârghii. Și din nou mizez pe soluțiile simple pe care oamenii le ignoră pentru că sunt simple. Și pentru că nu pot să se ține de ele pe termen lung, da? Dar au impresia că dacă fac un hocus-pocus, vreo șmecherie mai complicată, o să fie succesul garantat. Bine, și mai rapid. Da? Mizează pe complicat și repede. Totul asta super simplă și am văzut-o că merge în atâtea situații, deci de la copiii veniți în zone defavorizate cu care am lucrat, de la pacienți, de la familie, de la mine. E super simplu. Opriți-vă din a minți. Pe voi, pe ceilalți. Nu mai mințiți. Spuneți lucrurile așa cum sunt. Nu le evitați, nu le îmbrobodiți, nu le puneți clipici. Spuneți-le verzi așa cum sunt. Vă scapă de atât de multe probleme. Și nu doar de probleme, de bagaj.
Trebuie să ții minte de minciunile. Și dacă tot am vorbit tot episodul ăsta despre vești proaste, am și o veste bună. Ei, na! Vestea bună este că în septembrie, pe 6 septembrie anul acesta, o să fie organizat primul congres de psihologie clinică din România. O să punem un link în comentarii și o să găsiți acolo mai multe detalii despre program, despre participare și partenerii care o să vină. Și vă așteptăm acolo. E un eveniment dedicat psihologilor de principiu, în care o să fie multe lucruri interesante. Abia aștept să vin. Am o invitație deja scrisă cu numele tău. Ei, ce frumos! Mulțumesc! Da, chiar o veste bună în acest episod cu vești proaste. De menționat așa la final că este complet uman să trecem prin dureri care mai de care. Este și mai uman să încercăm să înțelegem că toți, mai devreme sau mai târziu, tineri, bătrâni, bogați, săraci, blonzi, verzi, albaștri, toți simțim dureri care mai de care și să nu ne fie teamă să ne recunoaștem că sunt acolo. Mulțumesc! Mulțumesc!